tu la cât ai plecat de la Craiova? La 5. Oh, ai plecat târziu, ca să zic așa, și ai ajuns la timp. Să te poziționezi și să-ți aduni gândurile. Succes! Ce-ar fi o primăvară fără gânduri, filipării altor sărbători, când un anotimp, ci vieți de-a rânduri, călătorim cu visuri ca de flori. Ce-ar fi o primăvară fără toate neliniștite iernii din amur, dacă prin geana semelor curate și flori de gheață uneori mai mult se răscolesc de dor fântânile albastre și țipă un cocor prin inimile noastre. Din tâmpla mea cad flori, din ochii tăi safire și trecem amândoi cu fruntea de Ce-ar fi o primăvară fără vară și fără toamnă vara, ce-ar mai fi când ne cuprinși de-a fructelor o vară în catifeaua florii ne-am sfârșit. Ce-ar fi o primăvară fără jocul copiilor cu soare privit și ce sămânță și-ar aprinde focul iubirile topitelor iubiți. Se răscolesc de dor fântânile albastre și țipă un cocor prin inimile noastre. Din tâmpla mea cad flori, din ochii tăi safire și trecem amândoi cu fruntea de iubire. Din tâmpla mea cad flori, din ochii tăi safire și trecem amândoi cu fruntea de iubire. Ce-ar fi? Mulțumesc frumos!